Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la două citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul să-ți transmită în acest moment în legătură cu situația în care tu te afli. Vreau să văd în acest moment care este problema, da? Care este blocajul tău, de ce nu reușești să ajungi acolo unde îți dorești. De asemenea, vreau să văd care este soluția, da, în legătură cu situația ta și vreau să văd și care este rezultatul, iar apoi vedem și surpriza care te așteaptă în legătură cu această situație. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru bani, pentru locul de muncă, un număr pentru altă persoană. Poți să asculți ambele numere și apoi să-mi lași în comentarii să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Citirea este valabilă atunci când tu ai intrat pe ea, este valabilă din momentul în care tu ai găsit-o. Da? Și avem numărul 1, piatra verde. Așa se vede verde în realitate, nu știu dacă așa o vezi și tu. Și numărul 2, piatra roșie. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Și începem cu cei de la numărul 1, cei care ați ales piatra verde. Haideți să vedem așadar ce mesaje are tarotul, ce trebuie să cunoașteți, care este situația în care vă aflați, care este problema, care este blocajul, care este soluția, bineînțeles, și ce urmează să se întâmple. Hai să vedem. Ok. A ieșit deja primul mesaj pentru cineva anume. Da? Bun. La baza acestui pachet avem 3 de monede, 7 de monede, 5 de spade. Văd o persoană care se află într-o așteptare. Cineva se află într-o așteptare în legătură cu niște bani, în legătură cu un triunghi amoros. Aștepți ceva legat de un prieten, legat de o persoană dragă sufletului tău. Și în momentul de față, ce frumos, avem asul de cupe, 2 de bâte. Cineva este foarte pozitiv aici privind viitorul. Văd clar un nou început, o veste bună care a apărut sau care urmează să apară. Unii sunteți conștienți că situația aceasta merge spre bine, doar că este nevoie de așteptare. Este nevoie ca cineva să aștepte, este nevoie ca cineva să acționeze, da? Într-un anumit mod. Într-un anumit mod. Asul ăsta de cupe aici mie îmi transmite o nouă emoție pe care tu o simți, un nou început extraordinar de frumos. Și hai să vedem totuși, pentru că este aici o problemă, pentru că 2 de bâte înseamnă stagnare, înseamnă așteptare. Poate să însemne și faptul că Universul vrea ca tu să construiești totul încet și sigur. Blocajul este împărăteasa. Wow! O conexiune cu zodia Taur, zodia Balanță. Blocajul aici ține de faptul că fie tu nu te apreciezi suficient, fie ține de felul în care tu îți organizezi viața, felul în care tu acționezi. Poate blocajul ține și de o femeie, un proiect. Hai să clarificăm puțin acest blocaj, această problemă. Simt aici că în unele cazuri este vorba despre o avansare, despre o responsabilitate pe care cineva nu și-o asumă sau poate treci printr-o perioadă de maturizare, mai simt să-ți transmit. S-a întors o carte. Luna, deci din nou o energie feminină, o conexiune cu zodia Rac, zodia Pești. Deci blocajul poate să țină de o femeie sau de lipsa de încredere pe care tu o ai, poate în tine, dacă ești femeie. Bineînțeles. Și au ieșit mai multe mesaje, avem cavalerul de spade, regele de spade, 6 de bâte. Ți se cere clar aici o mai bună organizare, acesta este blocajul. Ți se cere să spui nu
să înveți să spui nu. Simt că în unele cazuri asta este problema aici. Mai văd o conexiune cu zodia Gemeni, Balanță, Vărsător. Este clar o bucurie. Bucurie mare. Ți se cere să-ți asumi, să strălucești, să-i spui persoanei respective despre ce este vorba. Pentru unii văd că este ceva care are legătură cu niște acte, cu o instituție. Hai să vedem soluția în această situație. Soluția este regina de apă sau regina de cupe. Foarte interesant. Deci, o maturitate emoțională, credință, stabilitate emoțională, grijă față de tine, față de ceilalți, iubire față de tine, iubire față de ceilalți. Regina de cupe poate să reprezinte în acest context și un terapeut sau o persoană mai sensibilă, cineva care poate este inițiat din punct de vedere spiritual, poate un artist sau o persoană care este ceva mai sensibilă. Mai văd aici și o conexiune cu zodii de apă pentru unii dintre voi. Deci printr-o persoană din zodie de apă se rezolvă problema, Rac, Scorpion sau Pești. Să vedem mai exact, avem puterea, 8 de spade. Deci este clar că tu este nevoie să-ți deblochezi această putere interioară pe care o ai. Ți se cere detașare emoțională puțin, pentru că atunci când te gândești intens la un anumit lucru, la o anumită persoană, la un anumit proiect, de multe ori nu se întâmplă tocmai pentru că ne gândim prea mult. Este suficient să aruncăm un gând, este suficient să facem ceva fizic în acel sens și apoi să ne detașăm, să ne gândim în cu totul și cu totul altă parte și vom vedea că lucrurile se rezolvă. Mai văd o conexiune cu zodia Leu pentru unii dintre voi, însă simt, repet, că tu este nevoie să-ți deblochezi acea putere interioară. Regina de monede. Deci uite, sunt femei aici care pe tine te ajută foarte mult. Poate chiar să ai mai multă grijă de tine, poate să însemne și acest lucru. 3 de bâte, 5 de bâte, 10 de spade. Deci aici este nevoie de o discuție sinceră pe care tu trebuie să o ai cu cineva, cu acest om, dacă ai întrebat de o persoană. Cineva trebuie să închidă ceva cu o regină de cupe. Să vedem în final, aici avem 9 de monede, 9 de spade. Deci, dragilor, se pare că acest drum nu este degeaba, aceste provocări nu sunt degeaba, pentru că în final văd aici clar 9 de monede, 9 de spade, care ambele cărți reprezintă o etapă de final, reprezintă un apogeu. Este ca și cum ești stresat că ai mulți bani sau ești stresat, da, pe ceva anume, însă este o diferență de energie, tu aici ai o mai mare încredere în tine. Persoana asta îți dă o mai mare încredere în tine. Și surpriza pentru tine este magicianul. Surpriza este că tu în final vei avea absolut tot ceea ce îți trebuie. Te vei simți împlinit în această relație, în această situație și mai văd și faptul că vei reuși să manifesti ceea ce pe tine te stresează în acest moment. Deci vei reuși acest lucru. Vei reuși acest lucru. Uite, văd că vei petrece în final. Deci fie o întâlnire cu persoana iubită, fie... Ce frumos! 4 de bâte, 3 de cupe. Uite, petrece alături de persoana iubită, alături de aceste femei care te ajută, care îți sunt alături. Se vede foarte, foarte clar acest aspect. Aceasta este surpriza pentru tine, că vei petrece în două direcții sau primești un răspuns pozitiv din partea unor oameni, un alt răspuns pozitiv din partea altor oameni. Să vedem, dragii mei, și un mesaj aici din partea îngerilor. Așa simt că trebuie să-ți oferi și un astfel de mesaj. Și mesajul este întreabă. Întreabă-i pe ceilalți dacă ai o problemă, cere ajutorul. Da? Și îngerii vorbesc despre sinceritate. Cineva din apropierea ta este foarte sincer cu tine și îți dă o îndrumare, îți dă niște mesaje. Mai avem transformare. Da? Transformă-ți sufletul, transformă lucrurile.
Ceva se transformă în viața ta, ceva se schimbă, da? Însă ți se cere să ceri ajutorul cuiva sau cumva să fii cumva mai clar în ceea ce tu îți dorești. Da? Și mai este un mesaj pentru cineva anume și avem înțelegere, cuplurile fericite se înțeleg se înțeleg unii pe ceilalți într-un cuplu fericit și avem separare. Deci separarea nu este sfârșitul. Pentru cineva este acest mesaj. Ai prieteni sau ai persoane alături de tine, mai apare cineva, mai văd. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți. Și de asemenea, dacă dorești, poți să recomanzi canalul unei persoane dragi ție. Îți mulțumesc pentru că distribui aceste videoclipuri, astfel mă ajuți ca aceste citiri să ajungă cât mai departe, să fim aici cât mai multe persoane. Îți mulțumesc din suflet pentru tot și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și te invit cu drag și la numărul 2 dacă vrei să mai vizionezi sau la o altă citire de pe acest canal. Iar dacă vrei previziuni pe zodii, te invit pe celălalt canal de YouTube, ai link în primul comentariu. Te îmbrățișez să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra roșie. Să vedem așadar care este situația în care tu te afli în acest moment, care este provocarea ta, soluția, viitorul apropiat și surpriza în situația în care tu te afli. Să vedem care este deznodământul, care este finalul acestei situații, da? Indiferent de timpul care este necesar pentru a se ajunge la acel final, pentru că timpul este fluid și pentru că timpul în lumea ezoterică nu există spațiu, nu există timp. Este diferit de lumea noastră materială. Hai să vedem așadar, dragii mei, mesaje. Wow! În momentul de față simt că ai foarte, foarte multe lucruri de făcut. Este o bucurie mare pe care o ai. Vorbești mereu la telefon sau ești prins într-o situație ciudată, unii poate chiar într-o situație legată de un triunghi amoros. Poate să fie și o atracție foarte mare la mijloc sau o pasiune pe care tu o ai în legătură cu o persoană, în legătură cu o situație anume. Avem judecata, asul de monede, eremitul. Foarte frumos. Simt aici o energie matură, o energie asumată. Te revezi cu o persoană într-un loc retras, într-un loc frumos. Mai văd clar aici un nou început pentru tine. O nouă casă, un nou loc de muncă, o nouă situație în care te afli. Multă stabilitate văd. Da? Deci e ca și cum ai ajuns într-o poziție stabilă. Sau îți dorești această stabilitate de care să știe toată lumea. Și mai văd aici în momentul de față ceva ce nu îți place, ceva ce nu îți convine privind o rivală. Adică fie o colegă de la muncă, un coleg, un prieten, poate persoana la care tu te gândești este într-o relație în acest moment sau poate mai este cineva în viața celuilalt. O conexiune mai văd pentru unii cu zodii de foc, foarte, foarte puternic acest aspect, leu, berbec, săgetător. Provocarea are legătură cu regele de aer, regele de spade. Organizare mult mai bună, da? Este nevoie să te organizezi mai bine. Provocarea ține și de o persoană, poate în zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Regele de spade poate să însemne și o instituție publică, deci de acolo pot fi niște blocaje sau poate este acest om din viața ta care își face planuri, își face strategii, dar cumva
nu acționează. Și mai simt să transmit aici pentru unii că este bine să fiți atenți pe la niște personaje care nu au intenții foarte bune. Da? Sunt niște discuții aici privind o împărțire de bani, privind niște cumpărături, un cadou, o zi de naștere mai văd. Poate să fie ceva legat de o sumă mare de bani, de o instituție. Poate să fie legat de faptul că cineva își dorește să aibă foarte multă grijă de tine sau tu îți dorești să ai o grijă mare față de cineva, îți dorești să îngrijești o persoană, să-i oferi iubire, pasiune, să îi oferi tot ceea ce are nevoie și omul ăsta poate să respingă situația. Poate să fie ceva legat de niște cumpărături. Soluția pentru tine, da? Soluția pentru tine ține de a te detașa, de a spune lucrurilor pe nume, de a afla un adevăr, poate chiar de a fi curios sau curioasă în legătură cu o situație anume. Nebunul și 5 de cupe. E ca și cum e nevoie să afli despre ceva legat de trecut. Tu aici trebuie să faci pace cu supărarea acestui om, să înțelegi de ce e supărat, să revii puțin asupra lucrurilor. Poate pentru unii aceste energii pot însemna și faptul că este nevoie să mergeți într-o direcție total diferită. Da? Uite, poate să fie ceva legat de un copil, de un nou început, un nou proiect, ceva care pe tine te pasionează. Da? Se cere să deschizi această discuție în legătură cu relația, în legătură cu faptul că voi sunteți din lumi diferite. Voi sunteți din lumi diferite. 10 de cupe, 3 de bâte. Deci, ca și cum ți se cere să deschizi o discuție cu acest om legat de o familie fericită, legat de un drum pe care îl faceți împreună. Deci, e nevoie să afli mai multe lucruri. Este nevoie să afli mai multe lucruri. Se cere aici cumva să se discute sincer, tranșant, în legătură cu această situație. Să vedem rezultatul final. Avem îndrăgostiții și 6 de monede. O conexiune văd pentru unii cu zodia Gemeni, însă în acest context este clar faptul că în final, în această situație, tu rămâi împreună cu acest om sau dacă știi că nu se mai poate, în alte cazuri, mai văd și o separare, dar cumva amiabilă. Adică tu ai grijă de celălalt om, rămâneți prieteni, vă mai ajutați unul pe celălalt, dar văd și un cadou pe care îl primești de la cineva anume. Da? Surpriza pentru tine este temperanța. Surpriza este că tu vei învăța să ai răbdare. Surpriza poate avea legătură și cu o persoană cu marcaj pe săgetător, dar tot surpriza asta poate să reprezinte și o împăcare, poate să reprezinte liniște, pace, faptul că reușești să-ți găsești echilibrul, să reușești să găsești pacea interioară, iar pentru unii poate avea legătură cu o împăcare, cu o negociere foarte bună. Pentru că este clar că în final cineva renunță la o situație în care nu s-a simțit bine. Da? Cineva renunță la răceală, cineva renunță la o astfel de situație. Iar dacă relația este mai rece, este clar aici că cineva va lăsa acest temperament în spate. Surpriza mai ține și de faptul că cineva va trebui să se lupte, cineva va trebui să acționeze. Poate să fie un compromis, da? Totuși, eu văd ceva benefic pentru tine. Avem judecata, lumea, marele preot. Deci aici, în final, văd eu că se rezolvă ceva legat de un contract, de o relație serioasă. Văd aici multă pasiune în final, în această situație. Multe pasiune, dar văd și niște discuții așa în contradictoriu. Da? O oboseală, poate. Să vedem în continuare și un mesaj din partea acestui oracol pentru tine, să vedem
Ce trebuie tu să cunoști, ce spun îngerii? Îngerii vorbesc despre, wow, despre rai, despre cer, da? Paradis. O persoană pe care tu ai iubit-o, da, este mereu cu tine. Poate să fie cineva care se află în altă lume sau cineva care nu mai este lângă tine în acest moment. Și văd că este cineva din trecutul tău. Tu încă ești legat de cineva sau de ceva din trecut. Ceva ce s-a întâmplat în relația asta, la locul de muncă, în viața ta. Încă ești prins de trecut. Și ți se spune clar să lași trecutul în urma ta. Să mulțumești, să-i mulțumești lui Dumnezeu că existi, să mulțumești cerului că ești bine, să mulțumești că ai persoane frumoase în viața ta. Așteptări, știi, se spune clar, să ai niște așteptări realiste, pentru că, da, soluția este de a discuta clar cu cineva. Ce faceți mai departe? Rămâneți împreună? Nu rămâneți? Și interesant este că se repetă mesajul de la numărul 1 cu o separare, da? Și aici se spune clar că separarea aceasta nu este sfârșitul. De asta am spus că este posibilă o împăcare pentru cei care sunteți interesați de așa ceva. Însă clar lucrurile nu vor mai fi la fel. Pentru că, uite, este vorba despre un nou început. Uită-te în jurul tău spre un nou început. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și astfel mă puteți ajuta, astfel îmi puteți mulțumi. Dacă dorești, poți să-mi lași un comentariu și m-ar ajuta foarte mult dacă ai recomanda canalul unor persoane dragi ție sau să distribui aceste videoclipuri. Îți mulțumesc că ai fost alături de mine, te îmbrățișez cu mare drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Te invit și la o altă citire de pe acest canal dacă vrei să mai vizionezi. Sau te invit la previziunile epizodii de pe celălalt canal de YouTube. Ți-am lăsat un link în primul comentariu. Te îmbrățișez cu mare drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.